Am nevoie de o țigară. Ce bine că nu fumez. Uite, acum mie mi-arde buza după o țigară, pe când tu poți sta liniștit. Din punctul ăsta de vedere, vreau să zic. Deși, pe de altă parte, fii atent. Dacă fumai, acum puteai să-mi dai o țigară, nu? Dacă aveai, bineînțeles, se putea întâmpla să n-ai nici tu. Deși am observat o chestie. Dacă într-o încăpere sau la o masă sau oriunde ar fi, sunt cel puțin doi fumători, niciodată nu se întâmplă ca niciunul să nu aibă țigări. Așa că dacă erai fumător, ai fi avut cu siguranță țigări la tine. Asta dat fiind că eu n-am țigări. Îți dai seama? Fii atent. Dacă erai și tu fumător și n-aveai țigări, trebuia să am eu. Ce chestie. Ar fi fost obligatoriu. Nu? Așa că era imposibil ca tu să n-ai țigări. Dacă ai fi fost fumător. Dar fiindcă nu ești, nu are cum să se aplice regula. Am o brichetă. Te-ai apucat de fumat? Nu. Păi și atunci ce faci cu o brichetă? Așa să fie. Mai spune ceva. Ce să spun? Nu știu orice, hai că... Dar de ce trebuie să spun ceva? Hai mă, nu știu așa. Păi de ce nu spui tu? Păi n-am spus. Cine a vorbit despre țigări până acum? Nu eu. Păi mai spune. Despre țigări? Despre ce vrei tu? Mie nu vine nimic în minte. Vezi? Nici mie. Da, nu, unde? Nu știu. Mai ții minte? Acum 8 luni eram tot aici. Și așteptam să termine ea de la florărie coroană. Ne spuseseră să venim la ora 2, dar nu era gata. Au zis să revenim la 3. Băi, dacă ne-ar fi zis să venim la 3, veneam la 3. Așa ai zis și atunci, dar te grăbeai undeva. Nu, mă, da, așa. Nu erau serioși. Ala-n fi. Da. Au zis că au avut multe comenzi. Da. Știi, m-am tot gândit. Dacă aveau atât de multe comenzi, înseamnă că zilele alea... erau mulți. Mulți. Știi tu... De ce nu le zici pe nume? Nu doar știi despre ce vorbesc, pe bune. Păi nu e mare lucru să le spui pe nume. Nu te știam superstițios. Nici nu sunt. Atunci zile pe nume. Dar văd că nici tu nu le zici. Ba da, le zic. De 5 minute vorbim despre ei și nu le zici. Păi, morți. Na. Acum e bine? Morți. Deci mă gândeam că o fi fost una din perioadele alea. Poftim? Știi tu, în care mor mai mulți ca de obicei. Știi, când sunt călduri mari sau când e foarte frig. Dar nu era cazul. Din câte mi-amintesc, zilele alea n-a fost nici prea frig, nici prea cald. Ce baftă pe capul meu, tu întrebi și tu răspunzi. Bine, mă, hai, nu mai zic nimic, Dar gata. ți-am cerut eu asta. Gata, am tăcut. Hai, Paul, ți-am cerut eu asta. Auzi, spune și mie, la ce trebuie bricheta aia? Păi, îți spun dacă îmi spui și tu de ce nu te duci să-ți cumperi țigări. M-am lăsat de fumat. Aha, acum înțeleg de ce te tot foiești atâta. Dar de când te-ai lăsat? De 3 zile, 11 ore și... Cât e ceasul? 3 și 16? Și 43 de minute. Da, 3 zile, 11 ore și 43 de minute. Prin urmare, de 3 zile jumate ești nefumător. Da, ai putea spune și așa. A, deci să înțeleg că în aceeași cameră pot fi doi nefumători. Aha, amuzant. Nu, tu ești. Hai, zi, la ce trebuie bricheta? La nimic, pur și simplu țin o brichetă în buzunar. Hai, nimeni nu stă cu o brichetă la el dacă nu fumează, pe bune. Păi, până la urmă, uite, tu n-ai spus cuvântul ăla. Care?
morți. Păi și la ce să-l mai zic? Așa, ca să-mi dovedești că îl pot zice. O să-l folosesc când o fi nevoie. Știi? Mă tot gândesc la el. Îl și visez. La Eugen? Da. Înainte nu visam. Adică, de fapt, visam, dar nu mi-aduceam aminte ce visam. Așa zic doctorii. Și acum, diminețile mi-amintesc frânturi de vise. Și apare și el uneori, știi? Vise de alea urâte. Nu, de obicei nu. De fapt, doar de vreo 2-3 ori. Adică, uite, prima dată, chiar după ce... A doua zi după ce... Na, eram la McDonald's și acolo un kelner. La McDonald's nu sunt chiar. Păi știu și eu asta, dar așa era visul și kelnerul... Bine, ar fi mișto să fie chiar la McDonald's. Da, deci dacă mă lași să termin de povestit, discutăm și problema cu Așa, hai, McDonald's. zi, și kelnerul Da, ăla. deci kelnerul ne aduce la masă o tavă cu 3 obiecte, un bridge, o brichetă O brichetă? Da, o brichetă și un capsator. Și Eugen se repede la capsator și îmi zice: trebuie să-ți capsezi urechile, altfel îți iei zborul. Ești prieten, nu pot să te las. Chiar ai visat căcatul ăsta? Dar ce crezi, că inventez? Nu, e prea tâmpit ca să-l fi inventat. Păi da, eu mă gândeam și știi, adică eu mă gândeam în vis Așa. și îmi ziceam: bine că n-a ales bridge. În vis ești mai haios decât în realitate. Da, în realitate ești mai tâmpit decât în visele mele. Da? Mai visat și pe mine? Da, erai la noi, erai cu masă, la masă cu noi. Și tu ai ales bridge. Briciu? Nu, în realitate aș fi ales bricheta. Păi de ce? Doar te-ai lăsat de fumat. Da, tu că nici nu fumezi. Ce cauți cu o brichetă la tine, a? Așa, de Sanchi, hai, nu mă mai fute la cap. Hai. Ce să spun? Opa. Ana. Orașul ăsta e de tot. Hei, Ana, ziceai că vii mai repede. Mai repede traversezi jungla amazoniană decât orașul ăsta. Și mă mut la țară, frate. Tu ai murit în câteva zile. Și tu spre acolo. Păi, dacă nu inhalezi gaze de eșapament și nu urci nici o scară rulantă în vreme de o săptămână, te îmbolnăvești. Zi tu, Paul, nu-i așa? Nu pe bune, orașul ăsta devine din ce în ce mai mare. Până îl traversezi, îmbătrânești. Oh, dar tu, Ana, tu vei îmbătrâni frumos. Paul, ce are prietenul tău? Dar nu e și al tău? Ana, nu te apucă cumva de fumat? Ce, n-ai țigări? Păi ziceai că te-ai lăsat. Hai, mă întrebam și eu așa, ca să treacă vremea. Ce, mă, te-ai lăsat? Da. Nu te apuci tu? Da, de ce? N-am nevoie de țigări ca să crăp. O să crăp într-un ambuteiaj, făcută sandwich într-un autobuz aglomerat. Și nu o să-și dea seama nimeni decât la capăt de linie. Oh, Ana e într-o pasărie. Să-ți o trag. Auzi, uite cum facem. Eu ies și mai intru o dată. Și poate face și mie o primire mai călduroasă. Faceți? Dar eu ce ți-am făcut? Deci ne-am înțeles. Eu vorbesc, eu aud. Ce se întâmplă cu fata asta, frate? De unde să știu eu? Întreabă. Dacă stă locul, eu întreb. Mișto, Jack. E nouă? Nu. Se vede. E demodată, Chris. Atunci, de ce întreb dacă e nouă? Ca să văd dacă minți. Păi și dacă mințeam ce? Bă, ce face mă Ana asta? Zicea că doar iese și intră. Nu știu, fată deșteaptă, nu se mai întoarce. Aha. S-o fi dus să... Să... E tu. Habar. E ciudată de când de Eugen. Dar de ce te-ai oprit? De când Eugen? Ce mare lucru? Hai, zi! Hai, și-a făcut-o cu mâna lui, na? Ca bou, ești mulțumit? Dacă Ana era aici, îți scotea ochii. Da? Când se întoarce poți să-i spui. Dacă ești tare, o să-i spui tu. Ce, mă, vrei să spui că tu înțelegi de ce a făcut-o? Dar nu mă interesează. De fapt, nici pe mine. A făcut o chestie atât de idiotă încât nu mă interesează ce a făcut, de ce a făcut, cum a făcut-o. Unde n-ai bai, mă, fata asta? Auzi, Chris? Tu cum crezi că o să mori? De unde să știu? Da, na, nu ești curios? E ultimul lucru pe care vreau să-l aflu. Hai, dă-ți cu presupusul. Ce rost are? E ca și cum aș juca la loterie. Asta e. Asta e, frate. Poate că Eugen a vrut să elimine aleatoriu. A vrut să dețină controlul. Tare aș vrea să-ți deții tu controlul.
Vorbesc serios. Și eu, nu era decât un excentric. Excentric pe naiba. Scuză-mă, dar era cel mai previzibil tip pe care îl cunoșteam atâta tot. E psihologie de 2 bani. Dacă era așa de previzibil, spune, de ce s-a sinucis? Voia controlul, ți-am zis. Și atunci și-a luat zilele, logic. Bine că știi tu de ce și le-a luat, frate. Poate îmi spui de ce haina asta ți se pare demodată? Păi e plină de fermoare, de-aia. Ce, sunt prea multe? Îți plac fermoarele sau ce? Ți se par prea multe? Sau... Da, pentru vârsta ta, da. Pentru vârsta mea? Hai, frate, jachete din asta cu fermoare metalice, cu zips mari, metalice, poartă adolescenți care se cred rebeli și care vor să impresioneze fetele. Hai că nu e cazul meu. Atunci induci în eroare. Pur ce vreau. Da, îi faci pe oameni să vadă în tine pe altcineva. Serios, Chris, nu te vedeam îmbrăcat așa. Deci după haină pari mult mai tânăr, infantil chiar. Infantil? Mhm. Asta nu-i de bine, nu? Spune-mi, după fermoare ce preferi? Nasturi sau capsele? Capsele, cred. Știi, adică nu am gândit niciodată la subiectul ăsta. De fapt, nici la fermoare nu prea m-am gândit. De ce capsele? Nu știu, așa, pur și simplu. Hai, mă, ce greu să spui de ce capsele. Păi, pe bune că nu știu, fiindcă sunt haioase, nu știu. Nu, adică nu de aia, fiindcă, știi, adică dacă mă gândesc bine, nu-mi plac așa de mult capsele. Cred că prefer nasturi. De ce? Păi, uite, dacă mă gândesc bine, nasturii sunt pe primul loc, fermoarele sunt pe locul 2. Uite, ok, haina asta de piele nu mă reprezintă, de fapt. Exact. Chiar tu ai zis-o, dar o am de la taică-miu și mi-a adus-o din Germania când eram în liceu, știi? Și de atunci încă o mai am. Știi, adică mie liceul mi-a lăsat numai amintiri frumoase și... Dar de ce te uiți așa la mine? Hai, nu divaga, spune ceva de nasturi. Da, bine. Deci, păi uite, eu mă gândesc așa, nasturii sunt cei mai siguri. De exemplu la șliț. Nasturii sunt cei mai siguri pentru că... Da, pentru că dacă se rupe vreunul, nu e așa de grav. Rămân ceilalți. Nu se pot rupe toți odată, decât intenționat, evident. Dar fermoarul e mai, știi tu, adică dacă se defectează fermoarul, e albastru. Rău. Da, nu e un nasture. Sunt doi. Un fermoar defect e ca și cum ți-ar spura toți nasturii dintr-un foc. Știi? Adică ceea ce trebuie să recunoști, adică e improbabil. Iar de capse nu mai vorbesc. Nu sunt practice, nu sunt sigure, da, decât pentru mari gagicari. Tu și mare gagicari, Chris. Mă, băieți! Mi-ați văzut cercelul? Cred că l-am pierdut pe aici, pe undeva. Era unul cu asta, așa. O fi pe undeva pe jos, că te-ai agitat ca Pepsi. Da, nu e aici. Da? Da. Da. Nu. Păi nu, tu ascultă-mă. Păi ascultă-mă. Păi și eu ce să... Nu mă... Băi, da mă asculți. Băi, da mă asculți. Tu uite-te la mine când îți vorbesc. Ce? A închis deșteaptă. Păi ce proastă, frate. Uite, vezi, de asta îmi place mie de Ana. O zice de-a drept. Ați găsit un cercel? Nu e în zonă. Da, unde l-ai fi pierdut? Da, când am intrat îl aveam, parcă, nu? Nu mai știu. N-am fost atent. Dacă te-ești dezăpăcită, probabil că nici nu ți l-ai pus acasă. Da, mersi de compliment. Nu era un compliment, ci o constatare. Câteodată ești mai mult decât nesuferit, ești un porc. Oh. E clar, are nevoie. Mă bucur pentru tine. Poftim? Mă bucur tare pentru tine, să știi, mă bucur că te-ai oprit. Că altfel ce? Nici nu știi cât mă bucur. Te bucur pe treacă. Ce n-am dreptate? Păi nu vezi că e isterică? Chris, uite o problemă. Ești pe WC. Ai telefonul mobil la tine. Sună.
Ce faci? Lasă-mă cu chestiile astea. Hai mă, spune ce te costă. Păi ți s-a întâmplat ție asta? Nu, dar punem cază. Ce importanță are? Hai, tu răspunde la întrebare și vedem noi. Păi dacă e un telefon important, răspund. Poate e urgență, poate... Deci răspuns. Da, și... Și nu ți se pare aiurea? Adică ești pe budă și vorbești cu cineva la telefon. Stai puțin, deci ce fac? Pipi sau caca? Nu contează. Contează doar că ești pe budă. Și dacă fac pipi din picioare, Deci nu contează. răspund. Răspuns. Da, deși e cam aiurea, dacă fac din picioare, poate scap cu telefonul în pisoar. Deci răspuns. Da, ce așa e? Mă gândesc și eu. Ești pe budă și vorbești cu cineva. Pizda mă, și tu mi-ai pus situația asta și tot tu îmi spui că nu e bine. Stai bă, stai. În fond puteai să alegi și cealaltă variantă. Să nu răspunzi. Dar ce așa greșit să răspund? Păi hai să vedem, Chris. Ești pe budă și vorbești cu cineva. Da, ai mai zis asta. Nu, stai așa. Deci, ești pe budă. Da. Te sună cineva. Cineva. Tu răspunzi. Așa, răspund. Bine, frate, dar e aproape ca și cum ar fi cu tine acolo. Cine? Ăla cu care vorbesc? Da? Dar nu-i tot una, nu-i ca și cum mă vede pe budă. Da, dar poate că și-ar da seama că ești pe budă și... Păi, după ce, Doamne, iartă-mă? Păi zgomote! Păi doar nu o să mă screm la telefon. Ce știu eu, Chris? Poate te apucă fix atunci. Păi mă abțin, na. Și o să-și dea seama. Când te abții, nu mai ai vocea normală, vorbești mai repede, mai altfel. Uite, să zicem că nu mă screm sau că reușesc să vorbesc normal. Păi poate se aude apa din țepi sau ecou. Ce ecou? Ce ecou? Hai pe bune, n-ai observat că în baie se aude altfel, așa, cu ecou. Ecou pe dracu. Pe bune, din cauza faianței și fiindcă e mică. Dar ce e mică? Ha, baia. Da, și crezi că și-ar da seama. E posibil, da. Cel cu care vorbești? Da. Sau poate că nu. Și chiar dacă nu, Chris, tu oricum știi că ești pe budă. Dar și ce da? Păi și nu te simți aiurea? Stai pe WC și vorbești cu prietena ta. Sau cu maică ta. Hai mă, sau cu șeful tău, pe bune. Nu știu, da, dar trebuie să stabilim cu cine vorbesc. Stabilim acum, hai Da. să... Uite, vorbești cu Ana. Ce cu mine? Ți-ai găsit cercelul? Lasă cercelul, vorbeați de mine. Cine mișcă aerul pe aici, nu tu? Asta ce mai înseamnă? Lasă-l că e cu capsa pusă. Eu sunt cu capsa pusă, eu. Da, am uitat, așa ești tu. Uite Da. cine e cu capsa pusă, Și frate. totuși care e faza? Niciuna, deci pe cuvântul meu, că nu e nimic. Nu te cred. Spune adevărul. Deci fiziologul ăsta de Paul m-a pus Hai, mă, să-mi închipui că sunt pe wc și că vorbesc la telefon cu tine. Ești mulțumită? Nu te cred. Așa e, na. Bă, nu vă cred, e prea cretin ca să vă cred. Păi tocmai de-aia ar trebui să ne crezi. Las că știu eu despre ce vorbeați. Știu ăla e. Sigur că știu. Da. Și acum 3 zile acasă la Cristo despre asta vorbeați. Stai un pic, de unde ai scos-o pe asta? Ce? Eu nici nu mai știu ce vorbeam acum 3 zile. Despre mine și Eugen. Las că am auzit. Ți-ai făcut o impresie greșită, să știi. Adică, e adevărat, l-am pomenit pe Eugen că tu erai la toaletă. Sau cât credeam că tu erai la toaletă. Deci l-ați pomenit. Și ce, frate, nu mai avem voie? Noi l-am pus să... Eu eram sigură. Eram sigur. Toți cred asta, nu? Toți, mă, nu? Stai un pic, ce anume, Ana? Știți voi, mă, că eu l-am împins la... Hai, nu, tu, dar cine zice asta? Las că știu eu, mă. Dar ce, mă, câți alții nu-s părăsiți de prietene și nu se sinucid? Hai, Ana, liniștește-te. Nu, stai. Nimeni n-a zis că tu ești de vină. Cine știe ce-l muncea pe Eugen și tu acum... Adică, ce, nu despre asta vorbeați adineauri? Ți-am zis despre ce vorbeam și nu m-ai crezut. Adică voi chiar vorbeați despre cum ar sta Chris pe WC, de vorbă la telefon cu mine. Sunteți niște porci. Toți bărbații sunt niște porci. Ana, trebuie să-ți îmbogățești vocabularul. Porci în sus, porci în jos și asta e tot pe bun. Adică... Ana! Paul! Ce-ar fi să mergi după țigări? Dar ți-am zis că m-am lăsat. Te duci odată? Bine, mă duc, dar dacă mor,
tu ești de vină, da? Dacă faci acela de vină. Du-te. Poate că fac doar o plimbare. Bravo! Uite, Ana. Ana, uite, nu merită. E un dobitoc cu acte. Asta e. Spune-mi, Chris. Și tu crezi că el, din cauza mea... Tu te uiți în gura lui. Da, mă, dar dacă are dreptate. Ana. Știi, am tot frământat lunile astea. Îl părăsisem, se simțea probabil singur. Nu, Ana, ascultă-mă. Uite, nimeni nu e vinovat. Da, mă, dar cineva trebuie să fie. Nimeni nu este vinovat, altfel ar fi lăsat un bilet, vreo scrisoare în care să... Crezi că ar fi arătat cu degetul pe cineva? Chiar dacă ar fi fost cineva, n-ar fi făcut așa ceva, îl știi doar. Ascultă-mă, nu știu ce l-a apucat pe Eugen. Nu mi s-a părut niciodată mai câști decât alții sau ceva, dar poate făcuse vreo prostie din aia soală, apoi nu se înțelegea cu ai lui. Bă, dar nici tu nu te înțelegi cu ai tăi și totuși Unii nu... oameni sunt mai slabi de îngeri, dar lucrurile nu sunt niciodată simple. Dacă lăsăm măcar un bilet. O scrisoare, frate, ceva. Un bilet ca să dormim noi liniștiți sau cum? Uite, dar ar putea să mintă, știi? Unii nu scriu acolo adevărul, de rușine sau ca să lase o anumită imagine în urma lor. Eu cred că a făcut-o din răzbunare. Hai, nu fi ridicol. Bă, da, frate, ca să mă simt eu mizerabil. Știi, adică eu n-am putut să plâng și, adică, atunci, știi? N-am putut să plâng atunci, dar de fapt n-am plâns la nicio înmormântare, știi? Eu plâng numai la filmele indiene. Putea să-mi trimită măcar un e-mail sau ceva înainte să... Minte, adică am mai plâns de câteva ori atunci când am înțeles că nu pot face nimic. Ai avut sentimentul ăsta vreodată? Nu m-a prevenit. Nu m-a amenințat. Pur și simplu a făcut-o. Ultima dată când ne-am întâlnit, nici n-am știut că va fi pentru ultima oară. Trebuie să știi cum e, adică ai vrea să faci ceva, orice, și nu poți. În cazuri de astea te poți da cu capul de zid, poți să jefuiești o bancă, poți să omori un om și tot nu te ajută. E ca și cum te-ai despărțit de cineva, fără să știi că e o despărțire. E ca și cum ai vrea să te fi născut american, deși tu ești iremediabil fătat român. Întâlnirea aia, care n-am știut că e ultima, ploua și Eugen n-avea umbrelă. Și sub scaunul lui se făcuse așa o păltoacă, se scurgea apa din haine. Am băut vin fiert. Bă, și poate că plângea, dar fiindcă îi curgea apă din păr, am crezut că are pe față picături de ploaie și... Sau poate nu plângea și sunt eu acum proastă și sentimentală. Și... Știi, dacă nu s-ar fi sinucis, totul ar fi intrat pe un făgaș normal. Nu până la urmă așa. Nu? Tu ce zici? Adică mergea fiecare pe drumul lui și... Da. Da. Atunci, la întâlnire, mi-a dat înapoi CD-ul cu Radiohead, Kid A. De fapt, albumul nostru era Napster. Dar nu l-am contrazis, că eu nu l-aveam pe ăla, chipurile al nostru. Și l-am întrebat dacă vrea să-i dau înapoi lănțișorul de argint pe care mi l-a dăruit. Mi-a zis că nu, fiindcă eu îl părăsisem, nu invers. Apoi mi-a înapoiat tricoul pe care îl purtam în loc de pijama, că rămâneam la el noaptea. Mă, dar de ăsta chiar aveam nevoie, că el oricum nu l-ar fi purtat și... Nu. Chiar dacă era un excentric. Așa ziceam și eu, când excentric. Și mi-a dăruit o carte. Am citit-o de 6 ori până acum. Ce carte? Spuma zilelor, de Boris Vian. Am simțit și i-am dăruit și eu ceva, că tocmai făcuse rozul fratele meu de o brichetă Zippo, o avea la mine și i-am zis, lasă, că lui Doru mai fac eu rost. Mai e frumos să-i fac și eu un cadou cu Eugen de despărțire. O brichetă Zippo?
originală. O brichetă Zippo. Da. M-a costat o avere, dar a avut ce merita. Da, o brichetă Zippo. Ce mă, nu era un cadou frumos? Da, asta e mișto. Adică cred că lui Eugen i-a plăcut. Păcat că n-a folosit-o. Scuză-mă, cred că arăt ca o... Sunt varză. Scuză-mă. Pare rău. Am văzut o femeie cu mustață. Deci nu era bătrână. Nu era așa de bătrână. Păi da, avea o mustață. Ce pula mea nu se epilează, frate? Deci ar trebui interzis prin lege ca femeile să aibă voie să meargă pe stradă cu asemenea... Ah. Ce bine. Și când te gândești că nebunează ca pe hiene, frate. Ca pe hiene. Ne țin în țarcuri, în separeuri, banii dau afară. Ție ce-ți pasă? Habar n-ai. Bine de tine că nu fumezi, crezi. Că uite, bă, ce mustață avea. Auzi, cu tine ce? Nu nimic. Stai liniștit. Hai că nu mă duci. Probleme cu Silvia? Dar gândesc că o să iasă. Auzi, chiar vreau să te întreb ceva. De mult. Am auzit că Silvia are o soră geamă. Da, Mona. De ce? Mișto, bă. Zici tu. Adică ce nu e mișto? Știu la ce te gândești, dar nu. Nu? Nu le poți confunda. Care? Adică și-au cultivat diferențe. Nasol? Zici tu. Adică ce nu e nasol? Ce? Păi, dacă nu seamănă, știi tu. Ce? Nu le poți confunda. Și ce voiai? Să le confund? Ar fi fost mișto, nu? Bă, tu... Dar poate seamănă totuși. Da, tu mă crezi tâmpit? Hai, nu stai, nu te șucări așa. Dar ziceam... Uite, poate că știind mai multe despre prietena ta, e normal, nu? Vezi altfel pe sora asta. Nu văd altfel, este Păi altfel. și de unde știi tu că nu ți se pare? Își vopsesc părul diferit și tun diferit. Una e mai rotundă la față decât cealaltă, una poartă numai țoale strâmte și scurte, cealaltă le ia lălâi, una e isterică, cealaltă e depresivă. Mai vrei? Crezi? Unele chestii sunt numai așa. Așa cum? Păi, de exemplu, țoalele. A, că și una și cealaltă pot purta țoale strâmte. Sau lălăi. Da. Nu. Mona, adică dacă nu crapă pe ea, nu se simte bine. Da. Da, da, poate Silvia își pune și ea haine strâmte. Poate, dar nu prea cred. Știu. Știi? Da, știu. S-au schimbat între ele. Hai, mă, ce te uiți așa? Dacă te culci nu cu Silvia, ci cu sora sa. Ha? Nu ți-a trebuit să... Stai, mă, stai. Liniștește-te și gândește-te. Dacă Silvia nu e Silvia, ha? Dacă tu nu ești tu. A, mă, eu vorbesc serios. Și eu. Păi dacă-și gemene. Și dacă tu ești tâmpit. Hai, mă, nu lua așa personal. Dar ce-ar fi să... Ana, tu știai că Silvia are o soră geamănă? Ah, da, da, știam. O cunoști? Nu, abia o cunosc pe Silvia. Poate o cunoști doar pe Mona. Pe bune, ce te uiți așa?
Poate că au făcut schimb între ele și voi habar n-aveți. Bă, pe tine nu te mai repară niciun doctor. De ce să facă mă schimb? Așa de funny. Lasă-l, Ana, că e la ciclu. Sunt impresionat. Pe bune. Ana e în pase dramatice, ar fi în stare să ia proba de admitere la teatru, iar tu ești plin de poante ca un câine de purici. Numai că n-ai haz. Hai, mă plictisești. Da, așa. Hai, întinde-o! Părăsește terenul cu coada între picioare. Terenul? Dar ce, erați într-o competiție și eu nu știam? Ce faci? Ți-ai luat țigări? Da. Că ziceai că nu mai fumezi. Sunt un om slab. Dacă mă gândesc mai bine, sunt doar o femeie. Dacă mă gândesc mai bine, ești doar un porc. Ce-mi place când te enervezi, Ana. Devii mai sexy. Ah, partea mătii. Nu, pe bune. Vorbesc serios. Ea te face sexy. Da? Atunci a fost bine și dă-mi o țigară. Te-ai apucat de fumat? Parcă nu fumai. Hai, lasă trăjeala, încep acum. Servește-te, te rog. Bă, ce păcărie. Bă, cum poți să... Nu știu, e un viciu pe care nu-l înțeleg. Dar ce-i de înțeles? Să bagi fum în tine, mi se pare cel mai stupid lucru. Adică pot înțelege băutul, pot înțelege mâncatul, sexul, șofatul. Trupul are nevoie de lichide, de hrană, de adrenalină. Dar nu văd de ce ar avea nevoie de fum în plămâni. Vezi, asta îmi place mie de tine. Ești cea mai rațională persoană pe care o cunosc. Iar tu cel mai... Chestie de obișnuință, măi. Ana, Da. vreau să te întreb ceva, dar nu te superi. Nu ți-a dat nimic de înțeles? Eugen, zic. Știi, n-am chef să discut despre... Nu, Ana, nu-ți cer să-mi povestești ce făceați voi în pat. Da, asta ar mai lipsi. N-a zis nimic la ultima întâlnire? Bă, dar de unde era să știu eu că e ultima întâlnire? Dacă știam, îl rugam să-mi spună ceva așa, extrem de important, un mesaj pentru țară. Ai, nu-i nevoie să dramatizezi, ți-am spus. Mă întrebam. Te întrebam... Da, știu ce mă întrebai și... Nu țin minte să fi spus ceva care să... Dacă ai fi știut, i-ai mai fi dat papucii. Bă, ție chiar îți place să mă chinuiești? Tu chiar ești bolnav la cap Dar sau poate ce? ai știut. Poate ți-a sugerat. Sau chiar te-a amenințat și tu atunci ai râs. Ai zis să nu fie ridicol, că se poartă copilărește, nu? Nu! Nu mi-a spus și nu mi-a dat de înțeles nimic. Ești mulțumit? Hai mă, Ana, n-am vrut. Da. Nu știu, mă, de ce stau să te mai ascult. Ești... Atâta doar că nu vine să cred că a făcut-o. Ana, de ce nu mai ieși din casă? De ce nu mai răspunzi la telefon? S-a întâmplat și gata, nu-l mai poți. N-ai mai dat nici pe la Bavaria. Tot pe acolo vă pierdeți sufletele. S-au întors frații Gane. Ăștia nici în Canada n-au stat în banca lor. Să-i auzi ce povestesc. Pai! Da, le știu gogoșile. Am întrebat de tine. Să fie sănătoși. Nu, pe bun. Voiau să știe ce se întâmplă cu tine. Tavi te-a sunat chiar de acolo, eram de față. Eram cu toții la Bavaria, la masă din colț. Aia rezervată de noi. Paul, poate că nu mă mai interesează. Dar te interesează tavanul camerei tale. Măcar așa sunt sigură că... Mamă, ce ai să te întrerup așa?
De ce te-ai oprit? Știi, am observat ceva. Nu-ți termin frazele. Cum adică? Cum adică? Ce nu înțeles să-ți traduc? Nu-ți duci frazele până la capăt. Asta am înțeles de prima dată, dar de unde ai scos-o? Ce n-ai observat? Nu termin ce ai de zis, de parcă toată lumea ar ști ce gândești și n-ar mai fi nevoie Ce tu să... zici, mă, acolo? Hai mă, ce nu mă crezi? Cum să te cred? Vrei să spui că tot timpul îmi las propozițiile neterminate? De foarte multe ori, în orice Ce caz. se pare? Deci mi se pare. Aud și deodată nu mai aud. Vrei să spui că aud cu pauze sau ce? Că mi închipui pauze. Nu, bă, bineînțeles că nu, doar că mă aberezi. Uite și adineauri, doar că și-ai băgat o pauză. Era cât pe ce să nu termin. Hai, mă, că mă enervezi. Bine să mor dacă nu te înregistrezi. Într-o zi îți spun să asculți o casetă întreagă cu neterminatele tale. O înregistrare poate fi trucată, mai ales că trebuie să faci numai pauze. Da, întreabă și pe alții. Da, chiar o să-i întreb, să știi. Întreabă pe cine vrei. Acum pe bune. Stat în casă, nu rezolv nimic. Dar nici nu fac rău nimănui. Nu termină cu tâmpenile astea. Doar nu vorbesc serios. Tu vezi că și tu faci pauze? Adineaori ai făcut o pauză. Hai, lasă, nu schimba vorba. Te deranjează și că stau în casă, sau ce? Ana, suntem prieteni. Crede-mă. Poate nu știi. Dar eu m-am dus mereu ghinion. Hai, mă. Serios, mă. Bunicul meu a rămas fără un deget din cauza mea. S-a uitat după mine când tăia lemne și... Aveam 6 ani atunci și nu mi-am dat seama că eu... că din cauza mea... Claudia, colega mea de bancă din Generală, tot așa. A avut un accident, fiindcă îi destănuisem înainte de a ne despărți după ore că băiatul de care e îndrăgostită mi-a ridicat fusta în pauză. Ana, doar nu crezi bazaconile astea. Păi nu, deci chiar m-am gândit bine. Și dacă stau deoparte, nu influențez viața nimănui. Ana, acum chiar că mă bagi la idei, că te apuci de fumat, treacă meargă, dar... De ce, mă, n-am dreptate? Schimb viața tuturor a ălora care au de face cu mine. Le influențez viețile. Dar asta se întâmplă cu noi toți, Ana. Din clipa în care te-ai născut, ai început să influențezi viețile oamenilor. Chris, Ana noastră, cred că am luat o razna. Ai băut ceva, Ana? Sau... Galant ca de obicei. Stai să auzi ce zice. Lasă-o în pace, Paul. Dar ce i-am făcut, Chris? Spune, Ana, ce ți-am făcut? O lași sau nu? Ana, spune și lui ce mi-ai zis. Ești incurabil. Tot timpul trebuie să toci nervii cuiva. Ce vrei, Chris? Lasă-o naibii în pace. Ești ca muscațețe, o bâză într-una. Sau închiriați o cameră. Chris! O, cavalerul fără prihană și fără teamă ia apărarea domniței. O nebunești de cap, pisălogule. Așa ai făcut și cu... Ce? Ce? Deci așa crezi? Că Eugen, din cauza mea, s-a... Ai uitat cum îl tot luai la mișto? Îl terorizai cu defectele lui, cum îi... Stai puțin, Chris, ce e asta? Păi, l-ai făcut să se simtă ca un vierme și acum faci la fel cu Ana. Ce urmărești? Ce urmărești, să ne extermini pe toți sau e vorba de o plăcere Lasă-l sau... în pace, Chris! Uite, acum la aperi. Ce faci? Te toacă mărunci, apoi la apă. Lasă-l, te rog. M-am săturat. Bă, m-am săturat. Vă certați într-una, vă împungeți, faceți atâta gălăgie. Hai, nu fi isterică Eu acum. mă duc. Stai locului. Chris, nu știu zău care dintre noi e teroristul. Ei ordon să plece, mie mi ordon să stau? Sau invers? Da, Ana, te rog să rămâi. Scuze. Uite, e speriat și el, ca și tine, dar nu vrea să recunoască. Căcat. Ce e asta, mă? E teamă că Eugen a făcut-o și din cauza lui. Ascultă, bă, îți dai seama ce zici? Eu n-am omorât pe nimeni, să știi. Dacă Eugen și-a luat zilele ca prostul, nu o să mă stresez eu că i-am făcut nu știu ce. Nici n-am zis că l-ai omorât tu, am zis Hai, că... lasă, știu ce ai zis. Și? Vrei să mă închid în casă și eu ca să nu interferez ca tâmpita asta cu alții? Dumnezeii de viață. Crezi că mie nu-mi pasă de Eugen? Tu-ți bricheta, mătii, să sput, acum te-am luat, acum te-ai stricat.
Uite, recunosc că am sărit calul. Dă-mi bricheta aia, da. Da, Da, bricheta. păi... Hai mă, că n-am chef să mă duc chiar din la magazin. Dă-mi bricheta. Dar, Chris, tu fumezi? Nu. Păi și ce faci cu o brichetă? Agăți de adici. Ce? La bar, le ofer un foc și e un bun pretext ca să intru în vorbă. Mă, mi-o dai? Păi n-are gaz, trebuie umplută. Și atunci cum le agăți pe tipe, Chris? Ah, ai dreptate, intenția contează. Chris, de când ai tu brichetă? De mai de mult. Nu te-am văzut niciodată agățând tipe cu bricheta. Păi fac când sunt singur, nu cu voi. Mă, câtă discreție. Bine, hai, prefă-te că mă agăți și dă-mi odată bricheta aia. Bine, dar ești bărbat, n-am chef să te agăți acum. Te prefaci doar. Dar, Hai mă, ce te pudești atâta? Parcă ți-aș cere fecioria, pe bune. dar nu funcționează oricum, ți-am zis. Ok, nu funcționează, dar m-ai făcut curios. Scoate bricheta aia, să o văd și terminăm. Păi, dacă nu merge, ce mai contează? E o brichetă Zippo? Zippo? Chris, Zippo e o brichetă bună. Cea mai bună, de fapt. Chris? O e adevărat? Ana, știi... Arată-mi-o. Vreau să văd. Uite, și Ana vrea să o vadă. Ana, de unde știi că e Zippo? De unde ai o brichetă Zippo, Chris? De unde? Bă, ce coincidență! Cu ce tași, Chris? Hai, spune-mi, de unde ai tocmai o brichetă blestemată Zippo? Tu, așa, un nefumător. Ce atâta caz, frate, pentru Spune, brichetă? Chris. Îmi scapă mie ceva? O ai de la el, nu? De ce ți-a dat-o ție, Chris? Dar n-am. Cine e el? Despre ce vorbiți? Nu fumezi, de ce ți-a dat-o tocmai ție? Nu știu, Ana, pe cuvântul meu că nu știu. Păi nu ți-a zis nimic când ți-a dat-o? Mi-a dat-o maică-sa după ce Ah, despre Eugen vorbiți. Păi de ce nu spuneți, frate, așa? era într-o cutie pe care scria pentru Chris. O fi greșit de la emoții. Trebuia să fie pentru Paul. Dar Era- sigur, chiar, poate era pentru Paul. Era pentru mine, nu știu de ce, dar era pentru mine. Ciudat. E bricheta pe care i-am dat-o eu. De ce ți-a dăruit bricheta dăruită de mine? Cadourile nu se dau mai departe. Poate că a vrut să spună ceva. Un căcat. Un căcat a vrut să spună. Cred că în creierul lui era un ghiveci. Ciudat băiatul ăsta. Și eu care credeam că e un pompălău. A, deci se sinucide omul și deodată devine cel mai tare din parcare. Stai, deci, așa. Tu, Ana, i-ai dat lui Eugen o brichetă Zippo. Când i-ai dat-o? Câteva zile înainte. Bun. Iar el i-a dăruit-o lui Chris. Păi dacă era în viață, i-aș fi zis că nu se face, da, așa. Păi da, așa ce, are voie orice, nu? Bă, ce bine e să fii mort. Ei, Paul, la ce concluzie ai ajuns? Păi, Ana, la ce folosea bricheta mormânt? Așa că-i firez o fi lăsat. Unui nefumător, nu? E adevărat, faza asta nu pricep. Doar dacă nu cumva a vrut să vă dea ceva de înțeles. Da, că nu mai știa pe ce lume trăiește. Nu, că știa ceva ce n-ar fi trebuit să știe de pildă. Ce tot spun acolo? Ceva legat de voi doi. Bun, să vedem. Tu, Ana, i-ai dat bricheta. El i-a dat-o lui Chris. Deci Chris și cu tine. Wow! Auziți? Voi nu cumva nu cumva v-ați culcat înainte ca Eugen... Căcat! Bă, Hai. nu ți-a trebuit să ajungi la tâmpenia asta colosală? Paul, cum poți să te gândești că... Băi, te ții de glume tâmpite, Paul. Oare? Dar nici nu merită să discutăm despre asta. Și dacă e adevărat, Chris, Adică știi mai bine decât noi doi ce am făcut noi doi. de ce ați făcut-o? Bineînțeles că n-am făcut-o. Bă, cât de jos nici ne crezi. Josnici? Cine a folosit cuvântul josnic? Eu? Sau vrei să te răzbuni acum? Îți iei revanșa? Eu? Nu, nici când. Eu doar pun lucrurile cap la cap. Ce face? Ce pui cap la cap? Ce? O brichetă și ce? Poate fermoare și nasturi, eventual telefoane mobile și hocus pocus scoți tu o teorie. Eu și Ana l-am trădat pe prietenul nostru, Eugen. Nu-ți convine să fii acuzat că ai provocat știi tu ce. Bă, tu tot nu poți să o spui? Hai, lasă, nu schimba vorba. Hai zi, începe cu M. Nici nu știu Zi. de ce stăm de vorbă despre așa ceva. Știi ce zic eu, Paul? Vrei să știi ce zic eu?
Nu ți morțiși, dar știu că n-am cum să nu aflu. Cred că a vrut să facă pe interesant. Era un nimeni, ca noi toți, dar el a vrut să fie mai cu morți. Chris, cred că ar trebui să te răcorești puțin. Dar uite-te și tu cum ne stoarcem aici creierii, să înțelegem de ce a făcut-o. Uite-te cum dăm vina unul pe altul, de parcă l-am fi omorât cu mâinile noastre. Deci totuși l-am omorât. N-am cu cine să discut. Tot nu înțeleg de ce ți-a dat ție bricheta. Păi parcă am stabilit de ce. Ai stabilit tu. Poate că a fost pur și simplu un gest de prietenie. Deci, Paul, înainte de a te avânta ca detectiv în aventuri, uite-te ce-i gravat pe ea. Ce? Cu drag lui Paul? Ce e asta? Ce să văd? Ce e asta? Un mesaj de dincolo de moarte. Un mesaj de dincolo de moarte. Morții nu vorbesc. Eugen vorbește. De ce tâmpenie mai e și asta? Eu știu, poate o declarație de dragoste. Ce declarație? Chris, acum încep tu? Păi, nu vezi? Adică cu drag. Cu prietenie, adică tu nu folosești niciodată expresia asta? Uite, vezi că după drag sunt 3 puncte. Asta înseamnă că lipsește ceva. Înseamnă pe dracu însă. Câteva litere, de exemplu. Cu drag, o ste. Hai că... ok, acum te răspund tu. Ha, bine, recunosc că am meritat-o. Da, știam cu toți inclinațiile, nu? Adică, da, poate că și Eugen. Eu? Cum îndrăznești? Păi, ce ai vrea să cred? Îmi dă mie o brichetă pe care i-ai dăruit-o cu Ana și pe care i-ai gravat un mesaj pentru Paul. Poate că îl iubea pe Paul. Căcat. Poate că a vrut să-și poată jocul. Da, vezi să nu, adică n-a avut altceva de făcut decât să se distreze pe seama noastră anticipat. Chris, asta e cea mai mare idioțenie. Eugen nu era gay, frate, eu sunt sigură de asta, adică am fost prietena lui, ce Dumnezeu. Păi și de bisexual n-ai auzit? Păi, eu cu tine nu mai vorbesc, ești... Știu. Gata, știu. Tu ai gravat chestia asta pe brichetă. Hai, Chris, tu recunoaște. Ai vrut să pice măgăreața pe Eugen și nu pe tine cu Ana. Bă, numai ție putea să-ți vină în minte așa o mizerie. Aha. Chris, nu ți-a putut veni așa o idee? Ana, tu-l crezi pe Paul? E cum să cred că Eugen era îndrăgostit de Paul? Adică, ce? Crezi că-s de lepădat sau ce? Bă, nu vă-i rușine! Murdăriți memoria lui Eugen, v-a fost prieten. Păi, nu știu ce fel de prieten a fost, că nu știm nimic despre el. Un prieten care îți face asemenea surprize după ce moare, nu știu dacă se poate numi așa. Poate a vrut să ne spună adevărul despre el însuși. Dar de ce nu ne-a lăsat ceva scris atunci? De ce nu ne-a spus înainte? Erau atâtea moduri de a spune adevărul. Poate că s-a jenat. A, deci recunoști că putea să fie și. Nu recunosc nimic. Vă sucește mințile, atâta tot. Ana, gata, vorbești despre un mort. Au, uite, dacă ai fi știut că Eugen e, că mă rog, ține la tine așa, Așa, da. ai fi făcut-o cu el? Chris, ești de dreptul bolnav. Bolnav la cap. Deci eu nu știu cum te poți gândi la așa ceva. Chiar, Chris, cum poți să te gândești la asta? Și tu, de ce nu stai în frazele? Dar tu ai putut să-ți închipui că eu și Ana. Hai mă, cu voi altceva, da? De ce? Fiindcă nu suntem tu sau... N-aș fi făcut-o, pur și simplu. În schimb, voi ați. Discutăm despre ceva ce s-a petrecut deja. Paul, Hai. uite la mine. Te uiți? Da, mă, și? Bagă la cap. N-am făcut nimic. Știi? Stau să mă întreb de ce l-ai părăsit. Treaba mea. Te săturasești de el așa pur și simplu? Sau îți plăcea de altcineva? Păi nu-ți dau ție raportul. Cine te crezi, mă? De Chris, poate. Chris, tu ce păzești? Spune și tu că între noi n-a fost nimic. Că nu ești obligată să te justifici, lasă-l să bată câmpul. Uite, tu n-auzi ce zice? Tocmai de aia. Ok. Atunci... Nu-mi rămâne decât să
caut cercel. Aici nu e, așa că o să-l caut în altă parte. Ne mai vedem. Ne mai vedem. Ce-mi vine să mai fumez o țigară? Da, mă abții. În fond fac niște economii, nu? Cristi, iată, s-a făcut un sondaj. 1000 de bărbați au trebuit să spună ce ar alege. Să se culce cu cea mai frumoasă femeie din lume, fără să știe nimeni, sau să nu se culce cu cea mai tare tipă de pe planetă, dar tot să creadă că au făcut-o. Tu ce ai alege? Băi, tu chiar n-ai la ce te gândi? Hai, mă, ce ai alege? Nu știu, m-aș culca cu ea. E sigur? Tu nu vrei doar să-ți răspund, tu vrei să-ți dau un anumit răspuns. Hai, mă, ci că 82% dintre cei întrebați au ales cealaltă variantă. Păi și eu cu ce-ți de vină? Păi, e sigur că te-ai culcat cu ea? Glumești fără ezitare. Fără să știe nimeni că ai făcut-o. Fără. Mai gândește. Păi ești culmea, păi pot să răspund ce vreau. Mai gândește-te, nu răspunde așa imediat. Păi, m-am gândit, uite, m-aș culca cu ea. Chris, gândește. N-ar fi mai mișto să creadă toți că ați făcut-o? Păi ți-ar crește cota până la etajul 10. Da bine, dar poate nu mă interesează cota asta. Ai, Iurea, păi tu îți dai seama câte tipe s-ar lipi de tine dacă ar ști că ai avut-o pe Miss World în pat? Hă? Ce faci? Nu spui nimic? Nimic. Tu nu spui niciodată nimic despre tine, să știi. Mă mir că știu numele întreg. Dar ce vrea să spun? Să mai zici și tu una alta. Să știe omul de unde să te apuce. Vezi, de-aia nu-mi plac mie taciturni. Ăștia... Mă gândeam ce l-o fi apucat, frate, pe ocean. Ce mai contează? Spune-mi, Chris, așa ca între bărbați. Te-ai culcat cu Ana sau nu? Întreabă-l pe Eugen. Păi atunci mă duc și eu. Auzi, îmi dai mie bricheta? Știi, îmi lipsește. Eugen, zic. Și mie. Și? Ai agățat vreo tipă cu ea?